Salutare tuturor! În clipul de astăzi vreau să vă arăt câte cicluri de viață au făcut bateriile mele Pyths în 2 ani. Bateriile sunt de tip litiu-fier-fosfat, modelul este E-Box 48100R. Ele au fost cumpărate în urmă cu 2 ani, practic au 2 ani de când le-am instalat, de când funcționează zi de zi fără probleme. Bateriile folosite au o capacitate totală de stocare de 40 de kWh brut. Capacitatea reală de stocare, adică netul, este ceva mai mică, probabil un 35 de kWh. Mai exact, sunt 8 baterii cu o capacitate de stocare de 5 kWh brut, având o garanție de 10 ani sau 6000 de cicluri de încărcare-descărcare. La capitolul specificații, cei de la Pyths spun că suportă peste 6000 de cicluri de viață la un procent de încărcare-descărcare de 90% sau limite recomandate de descărcare-încărcare între 10% și maxim 90%. Mai exact, dacă nu descărcăm bateriile sub 10% și nu le încărcăm peste 90%. Putem obține cel puțin 6000 de cicluri de viață. Pentru monitorizarea ciclurilor de viață de la baterii, folosesc aplicația Solar Assistant, mai exact un Raspberry Pi de la ei, împreună cu un cablu dedicat pentru bateriile Pyths. Bineînțeles, cumpărat tot de la ei. Mai exact, ei au două modele, unul cu o versiune mai veche, Raspberry Pi 4, la $169, sau o versiune mai nouă, versiunea 5, la $209. Practic aici aveți licența software, Solar Assistant, împreună cu partea hardware, iar la capitolul cabluri, eu având un invertor de la DE, folosesc un cablu de genul acesta la $29, iar dacă aveți mai multe invertoare conectate în paralel, aveți nevoie de mai multe astfel de cabluri, practic câte un cablu pentru fiecare invertor. Iar pentru monitorizarea bateriilor folosesc un cablu de la Pyths de genul acesta, la $29, ce se conectează în portul consolă de la baterie. Practic aveți nevoie de un singur astfel de cablu, ce se conectează la bateria master și apoi puteți monitoriza ciclurile de viață de la toate bateriile conectate în paralel. Și să vedem câte cicluri de viață avem la bateriile Pyths. Intrăm în aplicația de la Solar Assistant. Eu, după cum știți, am două invertoare de la DE. Aici avem consumul casei, 624 de Wh, plus consumul celor două invertoare, adică se trag din baterii undeva la 823 de W, cam 100 de W pe invertor. Ok, aici avem producția pe ziua de astăzi, 54 de kWh. A fost o zi foarte bună, o zi cu soare. Și să vedem ciclurile de viață de la baterii. Intrăm la baterii. Aici avem capacitatea totală instalată, 800 de amperi. Aici ne arată 793 de amperi. Avem state of charge, 97%, state of health, 100%, deci nu s-au degradat mai deloc, ca să zic așa. Apoi avem așa, la prima baterie avem 155 de cicluri de viață făcute până acum, în 2 ani de zile. La bateria cu numărul 2, la fel, 155 de cicluri. Temperatura bateriilor variază, 24 de grade Celsius, 25 de grade Celsius. Apoi, la bateria cu numărul 3 avem la fel 155 de cicluri. La bateria cu numărul 4 la fel, 155 de cicluri. Practic, la toate cele 8 baterii ale mele am același număr de cicluri de viață. La bateria cu numărul 5, 155 de cicluri. La bateria cu numărul 6, la fel, 155. Și la ultimele două, bateria cu numărul 7, la fel, 155 de cicluri. Și ultima baterie cu numărul 8, la fel, 155 de cicluri făcute în 2 ani de zile. Practic sunt foarte puține cicluri. Dacă e să adunăm zilele în 2 ani de zile, avem așa 365 ori 2,
730 de zile împărțit la 155 de cicluri ar veni cam un ciclu la 4-5 zile, cam așa. Deci un ciclu de viață făcut, să zic, în 4 zile. 155 de cicluri în 2 ani de zile împărțit la 2 ar fi undeva la 77-78 de cicluri pe an. Ori 10 ani, undeva la 775 de cicluri. În 30 de ani ar veni undeva la 2325 de cicluri. Bine, acum depinde de fiecare cât de mult folosește bateriile. Eu, de exemplu, am și pompă de căldură. Practic, toată încălzirea casei se face prin pompă de căldură și bateriile cel mai mult sunt solicitate iarna. Practic, atunci am cel mai mare consum în casă. Să zic, poate am 10, 15, chiar 20 de kWh consumați într-o zi de iarnă, în funcție de temperatura de afară, pe când vara poate am undeva la maxim 5-6 kW pe noapte. Practic, vara nici nu țin invertorul în modul BMS la baterii ca să nu stea tot timpul bateriile încărcate la 100%, adică să le încarce în fiecare zi la 100%. Le țin în modul voltage, tensiune. Practic am stabilit un anumit prag, o anumită tensiune până la care poate să încarce bateriile. În felul ăsta bateriile nu se încarcă până la 100%, practic se încarcă undeva până la un maxim de 80% și poate din cauza asta am doar atâtea cicluri de viață, de 155 de cicluri făcute în 2 ani de zile. La capitolul loc de depozitare sau amplasare, eu le țin într-o cameră fără încălzire. Practic, în această cameră, iarna am undeva la 15 grade, iar vara undeva la un maxim de 30 de grade. Ideal ar fi să stea într-o cameră unde avem 25 de grade constant, iarna-vară. Ca și durată de viață, cei de la Pythes spun că acest model de baterii din gama lor ar avea undeva la peste 10 ani. Practic și garanția oferită de ei este tot cam acolo, mai exact tot 10 ani. Pentru mai multe detalii tehnice sau dacă vreți să știți de unde am cumpărat tot ce v-am prezentat aici, vedeți link-urile din descrierea acestui video. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!